Bun găsit la Artfelder Jurnal, cu un episod despre participarea românească la Berlin Art Week. Sunt Veronica Kirchner. Capitolul 3, în care intrăm în vizuina lui Bigfoot, Gagafu și Drăgovenie. Să sperăm că vom ieși cu bine. Acesta este titlul primei expoziții personale a artistei Tincuța Marin în capitala germană. Titlul expoziției este preluat din romanul lui Jordan Kimet. Închide ochii și vei vedea orașul. Bigfoot, personajul mai mereu prezent în arta Tincuței Marin, își continuă călătoria imaginară, ajungând departe, tocmai până în Egiptul antic. Înainte însă face tovărășie cu Gagafu și Drăcovenie, personajele din proza fantastică a lui Jordan Kimet. În expoziția de la Institutul Cultural Român, Tincuța Marin prezintă pentru prima dată desene în creion pe lemn din seria Cele 12 luni ale visului. Și dacă pe Bigfoot îl cunoaștem deja din picturile ei, iar Drăcovenia ne putem imagina, cine este acest Gagafu? Iată cum îl descrie Jordan Kimet, iar vocea povestirii pare a fi și cea a artei Tincuței Marin, cea a basmului. Gagafu nu e un pișichier oarecare, e un demon. Nimeni din cei care l-au văzut n-au putut spune nici cum arată, nici altceva despre ducă-se pe pustie, fie la el acasă. Și n-au putut spune nu că n-ar fi fost întrebați sau n-ar fi avut vorbe la îndemână sau le-ar fi lipsit știința minții de a povesti. Nimic din toate astea. N-au putut povesti căci din vizuina lui n-a scăpat o musculiță. Dar rămite un om. După cum vedeți, eu am scăpat nevătămată. Dacă în expoziția Tincuței Marin m-am întâlnit cu literatura fantastică a lui Jordan Kimet, în expoziția lui Belu Simion Făinaru de la Galeria Plan B l-am recitit pe Paul Celan, poetul născut în 1920 la Cernăuți. Și ca întotdeauna, când vezi lucrările lui Belu Simion Făinaru, fii pregătit să vezi mai mult decât ai fost obișnuit să vezi în lucruri și obiecte. Fiecare detaliu poate fi un simbol, nu rare ori inspirat din teozofia evreiască a creației. Precum o icoană dintr-un vitralu, tăcut și solitar, privește arlechinul înlăcrimat ca un martor a ceea ce se întâmplă în sălile expoziției. Hold infinity in the palm of your hand and eternity in an hour. Strânge în palma mâinii infinitul fără chip și eternitatea în ora trecătoare, un citat din poemul lui William Blake, Augurii Inocenței. Belu Simion Făinaru s-a născut în București în 1959, a emigrat în Israel la 14 ani, acasă fiind o noțiune centrală în opera sa. Aici sunt într-un spațiu în care eu văd ca un fel de capelă, l-am transformat, care era un spațiu de vitrină, și este lucrarea asta cu un omuleț, care e ca un fel de amuletă și are o lumânare în ea, care e lumina, și în partea de interior al acestei figurine este forma unei case și în cazul ăsta e obiectul în sine, dar sensul lui este cu spațiul vid și legătura dintre dimensiunea ei, care e mică, care e de dimensiunea mâinii, o transformare a omului cu acest spațiu și transparența trebuie să-ți dea o anumită dimensiune spirituală care te duce spre infinit, care e și numele expoziției mele, Hold Infinity in a Palm. Un nimic eram noi, suntem noi, vom rămâne noi, înflorind, a nimicului, a nimănui roză. Cu fire albe sunt țesute pe ceașaful imaculat versurile psalmului scris de Paul Celan.
Niciun trup nu și-a lăsat umbra formei pe pânza albă. Este poetica absenței în arta lui Belu Simion Făinaru, cum nota Cristina Stoenescu într-un eseu. Salteaua este așezată pe un grup de 6 mașini de spălat. Totul este în mișcare, centrifuga se rotește invariabil, spălând materialele și luând-o apoi de la capăt. Mașina de spălat este obiectul casnic răspuns al dorinței colective de curățire, de purificare în aceste vremuri marcate de ororile războiului. Instalația a fost prezentată și în pavilionul României la ediția Bienalei de la Veneția din 2019. Creanga de măslin este simbolul păcii. Uleiul de măslin, auriu precum mierea, se scurge prin canalele metalice, traversând cele 12 recipiente, o înșiruire ale lunilor anului, ca într-o clepsidră a timpului. Un simbol puternic al acestor zile, atât al luminii cât și al întunericului, este becul din instalația Daylight, care poartă numele zilelor săptămânii și este schimbat în fiecare zi. Să fie lumină, a zis Creatorul la începutul lumii. În aceste zile va rămâne deseori stins. Amintește de dramaticul bec din Guernica lui Picasso din 1937. Și pentru următoarea expoziție aș chema în ajutor tot versurile lui Paul Celan, căci atât Paul Celan cât și Constantin Flondor s-au născut la Cernăuți, la o distanță de 16 ani. Expoziția lui Constantin Flondor de la Dil Galerie poartă titlul Solfegiu în grădină și, în apropiere, într-un an spațiu, galeristul Folcă Dil prezintă o parte din colecția sa de artă cu lucrări ale artiștilor români sau de origine română. Ich freue mich, das ist eigentlich jetzt schon unsere 4. Ausstellung, die wir mit Konstantin machen, und wir haben die letzten Ausstellungen eher sein Frühwerk gewidmet und unterschiedlichen Konzepten, die in den letzten 60 Jahren in seinem Werk eine Rolle gespielt haben. Und jetzt ist das eigentlich so eine Art Krönung dieser Ausstellung, weil wir zeigen fast nur Bilder aus diesem und letzten Jahr, also wirklich neue Bilder, und das von einem 85-jährigen Maler, Künstler, Performer, Fotograf, der so frisch ist wie jung geblieben, kann man sagen. Und die Bilder widmen sich eigentlich 2 Themen, die in den letzten 30 Jahren für ihn sehr wichtig waren, seitdem er sich wieder intensiver mit Malerei beschäftigt hat. Das eine ist die Natur und das andere sind religiöse Themen, wie zum Beispiel hier diese Kreuzigung, die abstrahiert in einen Weinrebenstock, glaube ich, auch gut zu erkennen ist. Und Krönung insofern auch, weil wir mit der Kuratorin und Verlegerin Alina Scherban dieses ganz fantastische Buch gemacht haben, das wirklich eine Art Stein geworden ist, so schwer ist es. Ein Werkkatalog von den ganz frühen Arbeiten Ende der 50er Jahre bis heute. Mulțumesc mult, dragă Folcă, pentru catalogul Constantin Flondor, Când ochiul atinge norul. Editorul Alina Scherban a făcut ca întotdeauna un lucru absolut extraordinar. Iar despre colecția ta de artă vom povesti curând. Acum, la final, vă invit să urmăriți câteva impresii vizuale de la Târgul de Artă Position din Berlin, unde galeriile românești Anca Boterașu și Ivan au primit premiu pentru cele mai bune prezentări. Anca Boterașu cu lucrări ale artiștilor Sebastian Hosu și Oana Coșug, iar Galeria Ivan, prezentare curatoriată de Robert Băjenaru cu lucrări ale artiștilor Adrian Preda, Joachim Perez, Remus Opriș și Ana Botezatu. Ana Botezatu a prezentat o serie de lucrări și la Galeria Auslage într-o expoziție omagiu adus artistei Oda Schottmüller. Acesta a fost Altfel de Jurnal din această săptămână. Ne revedem curând cu un episod dialog. Până atunci,
Nu uitați să vedeți frumosul!